Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar. A ieșit prima carte și următoarea. Ok, la baza pachetului avem un cavaler de cupe, un rege de cupe, conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd aici o persoană foarte energică, foarte curajoasă, cineva care parcă te așteaptă aici cu un buchet de flori, cineva care se gândește la tine, se gândește să se întâlnească cu tine, dar poate să însemne și cineva care se gândește că tu acum ai putea să comunici cu o altă persoană. Este clar că acest cavaler de cupe aici vorbește despre o persoană romantică, despre o persoană iubitoare. Este o persoană cu sufletul deschis care este pregătită să vină către tine. Da? În plan personal avem spânzuratul. Parcă e un moment în care nu reușești să te odihnești sau e un moment în care e nevoie să te sacrifici pentru ceva anume și să lași puțin odihna deoparte. Spânzuratul aici poate să reprezinte, bineînțeles, și faptul că te afli într-un moment în care începi să vezi viața dintr-o altă perspectivă. Spânzuratul, de asemenea, poate să mai reprezinte și faptul că te afli într-o etapă în care simți nevoia de o pauză, pauză de la o relație, pauză de la prietenie, pauză de la tehnologie. E ca și cum simți nevoia să stai tu cu tine. O legătură cu zodia pești pentru unii. Apoi avem un 9 de spade, deci uite, cineva aici își face tot felul de gânduri. Poate e vorba despre tine, că îți faci tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. 9 de spade poate să însemne și că ți este teamă de ceva sau de cineva anume. Dar apoi avem 6 de bâte, deci o bucurie, o realizare pentru tine, care mie mi-apare. Te stresezi aici, însă uite, bucuria apare, realizarea apare. 6 de bâte înseamnă că fie ești foarte bine văzut în familie, în cercul de prieteni, fie 6 de bâte poate să însemne că ești într-o perioadă în care ai parte de succes, de bucurie, ceva îți oferă sprijin, ceva îți oferă liniște. Apoi, hai să vedem. Deci văd aici o bucurie. Momentan te văd blocat sau blocată, e ca un sacrificiu pe care îl faci, dar până la urmă văd că se rezolvă niște lucruri. Hai să vedem spânzuratul. Soarele, deci parcă te sacrifici aici, nu știu, pentru un copil, te sacrifici pentru un succes profesional. Pentru unii simt că e ca și cum vă sacrificați viața privată pentru un succes profesional sau vă sacrificați viața privată pentru pentru a studia ceva, pentru a învăța ceva. Văd că ești într-o etapă nouă a vieții tale. E ca și cum descoperi lucruri noi în viața ta, te bucuri de oameni noi, de activități noi. O legătură cu zodia Leu pentru unii. Dar, pe de altă parte, simt aici că te simți oarecum și lipsit de energie. Uite, văd un rege de bâte care se uită spre casa ta, spre familia ta. Hai să vedem. 9 de spade. Ce spune? Ermitul și împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță, zodia Fecioară. În curând văd aici un sfat înțelept pe care îl poți primi de la o persoană înțeleaptă. Este o persoană cu autoritate asupra ta. De asemenea, ce pot să mai văd aici are legătură cu o persoană care se uită foarte mult spre tine, încearcă să te ajute, poate cineva care se stresează, încearcă să aibă grijă de tine, dar mai poate să însemne și că tu aici îți faci foarte multe gânduri și încerci să ai grijă de cineva, încerci să ajuți pe cineva, să salvezi. Hai să vedem în continuare. 6 de bâte, ce spune? Patru de spade, pajul de cupe. Interesant.
Un moment de odihnă, de liniște. E ca și cum găsești o soluție la o situație anume. 4 de spade înseamnă liniște, pace, poate să însemne și faptul că mergi la o petrecere sau îți vine cineva în vizită. Poate e un moment în care spui, uite, simt că nu mai pot, simt să luăm o pauză, simt să-mi văd de viața mea. Pentru unii văd și o veste bună aici legată de un copil sau legată chiar de o invitație la dragoste. Avem și un rege de monede cu o părere de rău. Interesant. Hai să vedem în continuare. Avem aici 10 de bâte. Deci, uite, ești într-o perioadă destul de aglomerată, văd eu, cu 10 de bâte. Ești într-o perioadă în care simți aici cam ca o presiune asupra ta. Poate să fie și că te muți, poate să însemne și că ești într-o perioadă în care îți schimbi biroul, îți schimbi locul de muncă. Totuși, văd aici că e ca și cum porți o greutate în spate. Da? Porți o greutate în spate. În continuare avem 4 de spade. Aici văd că e un moment în care e ca și cum zici, gata, îmi iau odihnă, îmi iau concediu, mă relaxez, mă odihnesc. Uite, văd o persoană care simte nevoia să se odihnească, să se relaxeze. Hai să vedem 10 de bâte. Avem așa, asul de monede, 2 de monede. Deci, uite, văd aici o șansă, un nou început, o propunere care ți se face. Ți se propune ceva, găsești un echilibru. Poate să însemne și un nou început, da? Pe care ai pornit, un proiect nou, o cale nouă și atunci e normal să fie obositor. Hai să vedem 4 de spade în continuare. Trei de cupe, cavalerul de cupe și 7 de monede. Pentru unii e ca un fel de petrecere la muncă. E ca un fel de celebrare, bucurie. Poate dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, acesta vine și este pozitiv. Pentru unii, nu știu, parcă e un moment în care vă bucurați de ceva, luați o pauză de la ceva. Patru de monede, steaua, o legătură cu un vărsător. Deci apare aici o speranță, apare o veste care pur și simplu îți luminează viața, îți luminează calea. Asta văd clar. Deci un adevăr, o bucurie, o victorie. E o bucurie foarte mare aici pe care eu o văd din punct de vedere financiar sau chiar profesional. Hai să vedem surpriza. Wow! Surpriza e îndrăgostiții și regina de cupe. O legătură cu zodia Gemeni și o legătură cu zodie de apă. Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza are legătură cu o persoană care vine și îți propune dragoste. Surpriza are legătură cu o persoană care vine și își dorește să te cunoască mai bine, să se apropie mai mult de tine. Dar surpriza poate avea legătură și cu un moment de relaxare. Hai să vedem ce e cu îndrăgostiții. Wow, 7 de cupe, lumea. Surpriza are legătură, uite, cu mai multe opțiuni pe care le poți avea în dragoste, dar surpriza are legătură și cu o bucurie foarte mare în dragoste. E cineva care pleacă, cineva care își ia zborul, cineva care călătorește undeva departe. Un sfârșit karmic. Ia să vedem în continuare, regina de cupe. O călătorie îndepărtată. Deci aici avem 4 de cupe, roata destinului. Deci
Regina asta de cupe refuză, e plictisită, își schimbă destinul. Poate să fie un sfârșit karmic aici. Da? Poate cineva care te caută, cineva care nu-și poate lua gândul de la tine, care are ca un fel de obsesie față de tine. Mai vreau o carte. Surpriza, uite, 8 de cupe, 6 de monede. Cineva care dă la spate ceva sau cineva care renunță la niște bani. Cineva care renunță la un cadou. Cineva care renunță la ideea aceasta de a se împărți în mai multe direcții. Hai să vedem surpriza. Cavalerul de spade, 5 de bâtei. Surpriza, uite, poate să fie o persoană geloasă. Da, poate să fie și cineva care are chef de ceartă. Judecata, 6 de cupe, marele preot. Deci e un personaj aici care e foarte hotărât, își dorește să te revadă. Persoana aceasta își dorește ceva serios, ceva stabil cu tine. Dar pentru cei mai mulți dintre voi, eu cred că surpriza are legătură fie cu un cuplu, fie surpriza are legătură cu un personaj care apare în viața ta. Uite, ca un nebun apare, da? Se aruncă așa cu capul înainte, nici nu-l interesează sau nu interesează. E gata să lupte, e gata să spună lucrurilor pe nume. Gânditorul și judecata. Uite, cineva care e foarte rațional, omul ăsta, și să analizează și se pare că persoana asta ia o decizie și ți-o transmite. Surpriza avem așa, văduvul și moartea, da? Surpriza are legătură cu cineva care e gata să închidă un capitol. Cineva care e gata să dea la spate un anumit lucru. Dar și cineva care, uite, se gândește aici să-ți facă o surpriză. Eu cred că are legătură și cu o protecție divină pe care tu o ai. Avem speranță și furie. Deci, e o persoană aici care e furioasă, care își face tot felul de gânduri, care e geloasă și e posibil să reacționeze foarte ciudat această persoană. Da? Doar că e cineva care și minte în același timp. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Îmi place de tine. Cineva te place, persoană romantică, cineva care flirtează, cineva care vrea să te întâlnești cu el sau cu ea. Și avem separare, despărțire, a opri un pattern. Și apoi avem oglinda de aur. E o persoană narcisistă, cineva care, nu știu, într-o relație în care se implică doar unul dintre voi. Da, e clar aici că surpriza are legătură cu un cuplu. Fie e vorba de cuplul tău, fie e vorba de un cuplu din jurul tău care are probleme. Și avem așa, iubire. Cineva care oferă iubire necondiționată, persoană pasională și avem aici seducție. Unii, nu știu, poate aflați de o poveste de iubire ciudată care se petrece pe la muncă. Dar tot îmi mențin părerea că surpriza e în dragoste. E cineva care fie umblă la mai multe, fie joacă la mai multe capete, fie persoana asta se gândește, nu știu, la tot felul de variante în legătură cu tine, cu ce ai putea tu să faci în acest moment. Hai să vedem ce zice oracolul meu.
Avem așa, în viitor apropiat, apus, ghidare, deci în viitor apropiat primești o ghidare și avem apus, îmi pare rău, deci ceva ce se închide, o persoană care are o părere de rău, iar apoi avem speranță, inițiala S, persoana asta totuși speră aici, uite, avem puritate, da? Speră la adevăr, speră la sinceritate, anotimpul de iarnă, sau persoana asta speră ca tu să nu fii cu altcineva. Apoi avem zodia vărsător cu mesajul tehnologie, autenticitate, iar ultimul mesaj e culoarea maro, elementul lemn și o idee bună, deschidere. Na, deci poate e cineva care îți dă un mesaj, îți face o propunere. Mai vreau un mesaj din tarotul meu. Gelozie, o curiozitate plăcută și un bărbat tânăr. Da, deci surpriza eu cred că are legătură cu o persoană geloasă care e curioasă în legătură cu tine, vrea să știe mai multe, vrea să comunice cu tine. Și uite, e o persoană aici certăreață în același timp. Mai vreau o carte pentru schimbare și mai avem așa un bărbat matur și tranziție, schimbare. Deci pentru doamne e vorba de două persoane aici. De acolo vine surpriza. Dar e ceva ce îți va crea o bucurie mare pentru că tu aici primești invitația, asta e surpriza, da? E o invitație cu mare bucurie. Doar că, repet, ești o persoană supărată. Uite, o persoană vicleană, da? Parcă este teamă să nu cunoști pe cineva sau ceva de genul ăsta. Că văd și un personaj înlăcrimat. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.